Un vecin nepoliticos continuă să-i blocheze locul de parcare, așa că a obținut răzbunarea perfectă. Într-o comunitate obișnuită, un bărbat pe nume Mark se confrunta zilnic cu un vecin nepoliticos din cauza unui loc de parcare. Acest vecin ignoră nevoile celorlalți, ocupând fără rușine locul de parcare al lui Mark, cauzându-i probleme zi de zi. La început, Mark a încercat să rezolve problema amiabil. I-a cerut vecinului să împartă echitabil timpul de parcare, însă s-a lovit de o respingere rece și batjocoritoare. Pe măsură ce trecea timpul, Mark devenea din ce în ce mai furios. Nu mai putea tolera aroganța vecinului și, în cele din urmă, a decis să se răzbune. Într-o seară, sub acoperirea nopții, Mark s-a apropiat încet de mașina vecinului. Pregătise un spray de vopsea și o cheie în acest scop. Intenționa să vopsească mașina vecinului și să-i facă mai multe zgârieturi regretabile cu cheia. Cu toate acestea,